Salutare tuturor și pe la un episod de Fortnite. De data aceasta vom juca solo pentru că David nu este disponibil la această oră și nu trebuie să apăsați și voi butonul de like. Dacă vă plac aceste episoade și mai vreți episoade în continuare, vreau să vă anunț cum am anunțat și episod de Minecraft pe care se postează fix în momentul ăsta, se postează ca fiind un episod de Fortnite. Acest episod de Fortnite îl voi programa pentru data de 25, pentru că eu pe 25 o să plec în Grecia în vacanță și va trebui să filmez vreo 7 episoade ca să le programez și ca să se posteze, pentru că, cum am zis, vreau să postez zilnic și sunt și în weekenduri ori să facem ceva live cu David sau așa, ori să nu mai postez de la zi de acum. Și da, hai care vin eu direct când vom ajunge într-o locație. Și da. Bun, haideți că am și ajuns în Pleasant Park, după cum puteți vedea, și sunt decât 3 playeri. Minunat! Nu sunt foarte mulți jucători cu care să ne confruntăm acest meci mirific și Mirbororand. Spart româna, ce pot să zic. La 11 aici, n-au nimic. Ce? Bun. Hai, poate mai găsim ceva miniuri pe jos. Pe aici, da, nu vreau să vin și player în același timp. Și mă simt foarte nașpa cu charge shotgun ăsta în mână, pentru că are delay când trage, mie nu-mi place deloc. Bine lăsau pump-ul. Nu știu, cred că vor să-și gonească playerii jocul ăsta. Miniuri. Da. Cred că vor să-și gonească playerii. Sincer vă zic. Pentru că a băgat numai arme de căcat și update-uri nașpa. Adică update-ul cum așa a fost ok. Dar vere. Ce scos pump? De ce scoți arma care a făcut jocul ăsta de popular? Nu. Nu se face așa. Oricum, dar nu pump. Nu ne dai la pump. Uite, tactical. Nu ne dai la arma preferată, frate. Aha. Da, uite. Chestuliniu. Așa, ce aici? Nu dai, frate, la arma preferată. Adică gen, o lași în pace. E arma jocului. Ceva ce a reprezentat Fortnite-ul mult timp. Double pump-ul și... Ia să ne concentrăm noi aici, să nu mai pălăvrăgim despre pump. Pentru că avem tactic. Mulțumesc. Ha, ce l-am omorât. Uite, arăul ăsta, uite. Măcar hunting-ul la o ăla. Măcar hunting-ul, frate. Mamă! De ce sunt, frate? Mă, erau boss de la aia, doamne, ce mă speriei. No, de ce-ți dai? Nu, mă, zi tu acu... Dacă nu mergi tu să fii omorât. Zi tu sincer. Vezi, frate? Tot heal-ul ți l-ai dat. E dus! E papa! Am rupt team-ul în tot, ce pot să zic. Am rupt team-ul. Ce aș putea să mai adaug la kill-ul ăsta?
Credeam că se merge albastru. Tot nu-l luăm. Ok, avem 2 kill-uri, hai să mai farmăm puțin. Hai mă. Aia era albastru. Haideți dacă stați așa. Vreau să verific aici dacă se filmește totul. Nu. Da, se filmează tot, e bine, 5 minute, perfect. Hai, mersi. Care a tras, mă? Nu știu de văd, dar eu nu văd pe App Store nimeni. Și până nu o să văd, nu să fac nimic. Bine, am construit acolo, nu pot să zic că n-am făcut nimic. Uite miniuri. Șmechere. Încă un big. Motorina pentru mașină. Cum a fost kill-ul ăsta, frate? Ești nervos. Deci cum a fost kill-ul ăsta. Vai. Vai. De ce îmi dai cu de ăla? De ce îmi dai cu de ăștia? Nu este frumos. Bun, ce-a avut? Exact ce-mi trebuia la momentul ăsta. Ca să fim serioși, cine mai stătea să... Ce e aici? Se tot aude. XP-ul vieții. Mamă! De unde tot trage omul meu, mă? Deja mă enervește. De acolo, de sus, fii atent. Fii atent. Să lasă. Că am și de-astea. Fii atent, mă, tu. Nu mă scapi. Că ce-i grav, ce-i. Stai să iau XP-ul ăsta acum. Mi-a enervat într-una XP-ul ăla. Partea șmecheră e că el n-are launchpad ca mine. Sau are? Bă! Nu știu ce are sau ce n-are. Da. Cert e că... O să plec de aici. Iată-l pe prietenul nostru. Hai, frate, să o dăm dacă ești așa șmecheros. No. Ferrer. Așa aș putea să mai iau o mașină, dar... Vedeți cum rămâne aici în zonă degeaba. Hai, încă o scară, atât. Să fim sigur că nu cădem și murim, nu de alta.
Uite pe prietenul nostru. Unde era? Bun, acum nu avem decât să mergem în zonă. Ce-ai scăpat cu metre. Cu metre, ce-ai scăpat acolo cu metre. M-aș considera norocos în locul tău. M-aș considera foarte norocos. Sincer. De cum scapă, mă, la centimilitru. Îi vedeți și voi cum scapă, nu? Da, să ne dăm asta așa tot. Să fim siguri că nu ne luăm damage. Hai cu unul tu. Pe tot ce sper să mă vină acum un rechin. Aia sper. Că vine un rechin. Nu e de bine. Știți ce zic? Ce se aude? Na! Johnule, n-ai materiale? Jonuțule. L-am ciocănit pe ăsta. Lasă, Johnule, că am eu materiale aici. Și pentru tine. Păi nu e așa, Jonuțule? Sexy. Bang! Și l-am traumatizat pe copil. Bun. Haideți să vedem ce facem și cu băiatul ăsta. Mamă! Bun. Really, really nice. O să mergem și jos ca să luăm lootul băiețașului. Taci. Bun. Mai suntem o player, avem 7 kill-uri. Este nice până acum. Este foarte, foarte nice. Atât niște rachete și niște gloanțe, niciodată nu se știe când avem nevoie. De rachete și... Au, gloanțe. Îmi doare gâtul, dar nu știu de ce. Trebuie să stau mai așa. Nu pot să joc dacă stau așa. Hai să stăm mai așa, dar dacă pierd să știți motivul care e. Mai da, mi-ai dat-o. Mamă, dar era hotărât băiatul meu. Era nebun pe ele. Vine zonița. Și nu iartă. Nu iartă zonița asta, Jonuțule. Era hotărât al meu cu rapid, SMG-ul ăla sau cum se numește. Era nebun pe ele. Mă înțelegeți? Dar dacă se filmează episodul. Bun, se filmează, avem 14 minute corect, aferent cât de cât. Bun. Că sunt la World Cup.
Nu, de alta, dar m-am chinuit ceva ca să fac episodul ăsta. Băi, genuțule. Ce agresiv e al meu. Fuck! Bă, și mai era 13 viață. Aaa, mor de ciudă! Asta e, fraților, cam așa a fost episodul. Eu am văzut o lică și ne vedea, desigur, data viitoare. Pa!